Abonaților, bun venit la un nou episod de Plante vs Parrot. Acum am intrat și văd poțiunea asta, am dat eu o dată. Asta cu asta și cu asta nu am habar cine le-a dat, cred că Gendal. Am intrat aici, am văzut, vreau asta să fac asta de aici, cum se termină 4 zile. Vom băga mulți Parroți. Urbalor, Mr. Carrot, aerin, armadillo, ia. Dacă ne pică să luăm Mr. Carrot Seed, poate am luat Mr. Carrot Seed de la bombă. Am făcut aici pe episod 1 trilion, wow! Am vrut să stau la admin abuse sâmbătă, dar credeam că e de la 2 la 3 și era de la 1 la 2. Și nu mai m-am jucat. Uite. Mitic. Gata. L-am luat. Băgăm aici pentru Mr. Care. Să luăm și un Rise Potion. Loli. Dăm coace. Dăm coace, bărbarul. Așa, s-a terminat un event. Mi-a dat totul că eu... I want to sell. Foarte multe eventuri. Vreau să dau și asta. Vreau să intru în zona de deșert. Luăm Loli, îl punem aici, am luat Red Potion, atâta. Ia, plantăm un Mr. Carrot. Îndată, intrăm aici. Luăm niște Frost Grenade, care am o grămadă, dar na. Mai dăm un Riot. Mai dăm un... Ba nu mai dăm. Ajunge, punem aici. Eventul ăsta este 3 ore aproape. Ăsta 4 minute. Nu știu ce mutația. Ia. Vreau să le iau pe ăsta. Ăsta parcă se făcea cu watermelon sau ceva genul, cred. 1.7k. Ce așa mă ăsta așa slab? Și are 30.000. Și cu ăsta mai aici. Băgăm la fuse. L-am scos, mă. Am lag. Mi se mișcă 24.000. 24.000. Bun. Mă duc să băgăm ăsta. Los Alelitos. Da, cum am zis. Place. Nu-l avem la index. De asta fac fuse-ul ăsta. Că dacă nu, nu-l făceam. Index. Uitați. Brainrots. N-am astea nici nu le iau. Nu știu ce e asta cu acolo cu șumbinul astea. Am Lostrala acum, mi-a picat. Lostrala. Și ne dăm și primul și ne dăm și rebortul 5 în 3 2 1 și da. Nu. Pot să și rebortul 5 dacă rebortul 6 dacă am astea, nu mai bine. Take best. Câte milioane? Da. Dăm și următorul report. Așa, următorul. Și ăsta, bri, dar nu l-am pe ăsta. Pepito del Polo. Nu l-am pe ăla. În sfârșit am un Lostrala. Mr. Carrot Seed, trebuie să-l plantăm, garden. Unde să-l plantăm? 24, 22, aici. De aici,
Ce așa slab? Ăsta 4.8, da? Eu dau așa de puțin. Da, îl vom plăti aici. Intrăm la gear și water. 1, 2, 3. Mama mia, 14 minute. Da. Acum îl avem și pe ăsta la index. I want to sell this. L-am vândut. Așa, dau și un battle aici. Battle. La report 7. Aici ce să mai punem noi? Uite, ăsta era bun. Asta e o misiune, nu putem să le punem. Și câți bani avem? Un B. Da. E bun. Avem un B. Să mai facem cu Carnivorous Plant. Un Carnivorous Plant așa mai slab. 4.7. Ăsta e mai slab. Mă enervează că nu pot să scoți brainroții. Da, n-a fost o idee bună. 6.5. Șrombina de 26.000. Câte mă? Șrombi 26.000. Mama mia. Ce aici? Ce asta? E pută mai bună. 175. Da, scheletoni Z-bed. Cum arată. Dacă are cineva ăsta, Bepito de Polo, să mi-l dați dacă vreți. Vă dau ceva bun pe el. Mă, ăsta are zona asta de deșert. Oare cum să fac și eu rost de asta? Nu am cum. Nu am habar cum să fac. Ia, că cel mai bun brainer la asta cât dă? Mă. Cât dă, mă? Nu văd. Mă. Vreau să văd dacă ăsta cât dă 200 ceva. Dă 277 de mână și asta 232. Pumpkin elefantă. Headless și limited. Așa puțin dă, mă. Da. Intrăm noi aici. Gata, s-a terminat? Da. În sfârșit, bă, nu s-a terminat. Hai, mă, mai e mult. Să schimb și eu astea. La, hai odată. Da. Hai, mă, la. Madung. Ce să fac cu Madungul? Da și mie acolo niște B. I want to sell. Intrăm aici. Acum îl punem pe ăsta. Star 2. Vom lua un Carnivorous Plant. Ăsta de 4.7 și ăsta 6.8. Ăsta. Ăsta îl luăm. Ăsta. Ăsta e care mai mic dă mai mult damage de 10k. Rainbow de la Carnivorous Plant. Îl punem aici și avem nevoie de construcțiune, tralala. Ce cu eventul ăsta? Weather, așa, Starson. Și ce, mă? Nu, oare ce să fac ăla? Am făcut și eu un trilion și mi-a deribat. Wow. Da, măcar mi-a picat Lostrala. De când mă chinui să-mi pice un Lostrala normal. Mi-a picat toate, mi-a picat și magma și de la și de la și de la. Numai de la normal nu mi-a picat. Bombini cuzini. Bombini cuzini, bombini. Bombini cuzini, bombini crostini.
bombini, crostini, bombini, cuzini, bombini, crostini. Hai mă, să ne pice și nouă ceva bun aici. Da și voi acolo un like și un subscribe dacă vreți să mai facem un episod de genul. Haideți mă, să ne pice ceva bun mă. Dați acolo, abonați-vă acolo să ne pice ceva bun. Să ne pice acolo, dați acolo abonare. Abonați-vă acolo. Ce avem nevoie? Construcțiune, tralala. Cotancului, traficul, construcțiune, da, aveam unul. Bine că ați apăsat acolo pe like. Construcțiune, tralala. Mă, dar o să iei efectul și îl vreau simplu, da, gold. Nu vreau gold. Rainbow, vai. Construcțiune, tralala. Ăsta. Unul de ăsta, vai de capul lui. La tomatrio. Ce să fac mă eu cu la tomatrio? Pune-l mă. Oare că e la favorit? Gata. Am la favorit la tomatrio. Da. Dăm un fuse. Dăm un fuse. Please brand. Cum nu l-am pus? Nu te faci mișto de mine. Nu l-am pus. Ăsta e mare, de asta îl păstrez. Un baby, Mateo, Rainbow. Merge mă? Fuse, merge acum. Nu știu ce avea. Index, intrăm la index, n-am Starfruit-ul. La Brainrot și asta va fi... Uite, n-am nici girafă celeste cu cocotank normal. Pe mine mă interesează mai mult secretele. Este... secreta aia care poți să faci cu Starfruit, nu secretă. Starfruit și este o secretă care, sau nu, n-a habar, limite sau secretă ce-o fi, care nu există în joc. Este o cupă de înghețată care are deasupra 3 de alea de înghețată și nu există. M-am uitat și pe site la Plants vs Brainrot și chiar nu este. Dacă știți voi de care zic, Ruby. Hai mă cu un Starfruit sau ceva bun în stoc. Da, ciuciu. Am un Lost Mr. Cara. Lost Mr. Cara Titus de 4 care dă 1 mă. Am 11 măuri. Cel mai slab Brainrot al meu este care dă 52 de K. Lemozio. Asta tot aici a rămas, mă. Sine, blueberry. Cum mă? Asta e bun. Ai, pumpkin. Da. Dă un echibest. Crește asta sau aici? Mă. Vom intru eu aici. Hai mă, ne pică, nu ne pică. Vreau să fac și asta de aici. Îți dă experiență. Ia să vedem, avem noi ceva bun. Gold. Ăsta, da. Dacă mai avem unul. Vampir, Caption Diamond. Făcăm un Dragon Cannelloni cu Cerpini Hot, Ruby Admin, Pumping Spooky Spidery.
Dragon Cannelloni. Că aveam, uite, Diamond Dragon Cannelloni. Diamond cu Diamond. Altă mutație, nu mai am și eu. Controlos. Los Mitsuker Pizoloni. Dragon Cannelloni normal. Rainbow Armin. Îl punem pe ăsta. Rainbow Armin, Schelini, Vampiri. Ai nu, Dragon Cannelloni, ceva mutație, în afară de Diamond. Și normal. Da. Scriu aici Dragon. Diamond Dragon Cannelloni atâta. Da. Am și asta acum la index. Brainrot. Am dezblocat ceva la index. Așa, deci bag un Diamond Dragon Cannelloni. Care ăștia slabi. Place Brainrot cu Place Brainrot. Are nevoie de mutație. Atunci îl bag pe la dr. Da, nu mai bag așa. Voi băga un Frozen Burger Brickle, nu. Los Ecolito. Los Mr. Carrot. Hai mă, ceva bun. Ăsta cum arată. Da, trebuie să-l scot pe ăsta. Da, mă scoate, mă. Nu e bun. Dă-mă ceva gold cu Ruby Armin. Uite, Gold Armin cu era pe cea, Ruby Armin. Carnivorita Talerlita. De unde am asta, mă? Brainrot. Da, mă, ca să ne pica, da, l-aveam. Da, îl ținem acolo. Băgăm un Ruby Armin cu un Gold Armin. Ia ne pică mix. Trebuie să bag XP. De unde e, mă, XP? XP. Dar n-am. Trebuie de aici, de la Plant Extractor. Diamond 15 e Frozen. Să mor eu. Mi-a picat Frozen, mă. 15 mă dă. 15k, pardon. Mă, știam că Frozen nu poate să mă spice. Un Frozen. Că îngheață Brainrot, așa steam, așa. Da. E prea OP. Frozen, Mr. Carrot. Uite de aici. Care cel mai slab? Uite ăsta. Papa. Pune Frozen, Mr. Carrot. Pune-l, mă, așa. Deci cât am? 19.000, mai bag aici Gold Plant-ul. Acum cât am? 20, 24 și 500. Da. Nu e nimic în stoc, da. Cam asta a fost episodul. Lăsați și voi acolo un like și un subscribe dacă vreți să mai facem un episod de genul. Scrieți și în comentarii cu ce jocuri să mai fac. Eu vă las acolo, dați și voi acolo un like și un subscribe. Pa, pa!